Centrul Multifuncțional Arta din Ițcani a găzduit ediția din acest an a Olimpiadei Naționale a Corurilor Faza Județeană. Evenimentul a fost organizat de către Compartimentul de Arte al Inspectoratului Școlar Județean Suceava sub egida 2023, anul Ciprian Porumbescu. Este un eveniment care îl reînviem după perioada pandemiei, pentru că ultima desfășurare de forțe a fost înainte de a intra în această pandemie. Ne pregătisem și atunci pentru a organiza acest eveniment și iată că ne întâlnim astăzi, după 2 ani de zile. Mă bucur din suflet că astăzi am reușit să adunăm în acest centru multifuncțional Arta copii din tot județul. Uia, ia, ia, uia, ia, ia. La ediția din acest an au participat 9 coruri. Corul Vivat al Școlii Gimnaziale Bogdan Vodă din Câmpulung Moldovenesc, coordonat de Otilia Mahu, corul Armonia de la Școala Ioan Ciura din Fălticeni, coordonat de Mirabela Apopei, corul Rogvaiv de la Școala Gimnazială numărul 8 Suceava, coordonat de Ioana Simian, grupul vocal Floarea Speranței de la Școala Gimnazială Voitinel, coordonat de Antonius Gheliuc, grupul vocal Arca și Bucovinei, de la Școala Gimnazială Iorgu Toma din Vama, coordonat de Bogdan Ilie Faraon, grupul vocal Vocile Primăverii, de la Școala Gimnazială Miron Costin Suceava, coordonat de Adriana Caliniuc, corala de fete Ciprian Porumbescu, de la Colegiul Național Ciprian Porumbescu, corala de fete Ciprian Porumbescu, de la Colegiul Național Ștefan cel Mare din Suceava și corala Mitropolit Dosoftei, ambele coordonate de părintele Lucian Ionuț Tablan Popescu.